În 17 ani în România, un singur om a făcut descentralizare. Acesta a fost Vasile Blaga, ministrul de interne al Partidului Democrat, și pentru asta a fost dat afară din guvern. Odată ce vom ajunge la guvernare, odată ce Vasile Blaga va fi din nou ministru de interne și va avea sprijinul meu, așa cum nu a avut sprijin atunci când a fost data trecută ministru, Vasile Blaga va duce la capăt descentralizarea, astfel încât să facem curățenie în economia asta coruptă, în sistemul ăsta corupt, făcut de aceiași oameni care acum vor să vină din nou la putere, de același PSD, nereformat, necurățat de corupție din el, care vine acum și îmi propune ca și candidați la Parlament, ca doritori de a deveni miniștri, pe aceiași oameni care sunt anchetați de DNA, pe aceiași oameni trimiși în judecată pentru corupție, pentru că au devalizat economia națională în toți acești 17 ani. Partidul Social Democrat au înțeles să transforme o guvernare a reformei într-o guvernare a hoției, au înțeles să transforme o guvernare numită de președintele Băsescu, o guvernare care câștigase alegerile, într-o guvernare a unor baroni de la București și a unor baroni din provincie, a unor fenechii și altor asemenea, care nu fac decât să jefuiască România. Cota unică de impozitare este o realizare a Partidului Democrat Liberal. Încă de la întocmirea programului de guvernare în anii 2003 și 2004, reprezentanții Partidului Democrat de atunci sunt cei care au impus acest mecanism, acest instrument de impozitare. El s-a dovedit a fi funcțional, s-a dovedit a fi un mod de a colecta bine bani la buget și de a lăsa în același timp bani cetățenilor. Partidul Democrat Liberal va câștiga alegerile parlamentare din 30 noiembrie. Mr. Joanna, I fuck you.